Hai, salut și bine v-am găsit la un nou episod. Eu sunt Miguel și astăzi ne jucăm niște 8 bali. Sper să vă placă. Nu uitați să dați și voi acolo un like, pentru că asta înseamnă că mă susține. Și dacă mai doriți episoade de genul, scrieți un comentariu. Așa. Nu știu juca, adică da. Am încercat. Așa, deci ăsta e tacul meu, să vi-l arăt. Ăsta, Raven. Eu zic că e destul de bunicel, momentan până nu fac, până când iau alt mai bun. Hai să vedem ce tac are el. Shaman. Da, e din Italia, se pare, ok. Noi suntem cu jumătățile, cu solidele. Așa. Sper să mă auziți, să nu se audă prea tare jocul. Așa. N-am băgat alba. Vai, așa aproape era să bage 8 aici. Așa, unde... hai asta. Așa, hai dăm și un efect. Așa. Vrem să dăm una asta, cred că mă gândesc. Hai, sper că o să dăm cu mantă, dacă am încercat, eram foarte aproape, dar n-am reușit. Pic mai așa, poate asta trebuia, dar încă învăț să dau cu manta, nu sunt foarte bun. Da, mi-a băgat așa mea. Da, și-a băgat așa lui. Așa, pun aici. Și am crezut că o să ratez, dar n-a ratat-o. Ok, dăm în asta, să băgăm aici acum. Cred că pot să dau în asta să bag acolo. Până nu prea pot o să dau așa. O pizza. Cine? Nu prea vreau să mări să nu nimeresc. Hai că dăm aici. Dăm un efect de dreapta. Așa că pot să dau în asta. Vai, dar cum se învârte, mă. Mai să dăm cu efect să vedem înapoi. Și așa că putem să dăm pe asta direct aici. Până tot cu efect de înapoi. Așa. Nu știu ce să zic. Nu mai știu ca să dau cu mantă cumva. Cum așa. Și gata, am câștigat, ok. Da. Numai așa mi cumva să nu dau cu mantă și să dau pe lângă. Hai, nu băgăm încă la 20.000, tot pe 50.000, pe 5.000. Pun o băgat o bilă. Așa și cred că o să o bage pe asta, mă gândesc. Sau pe aia. Frumos, frumos. I-am spus solidele. Da. Și unde? Aici albumul ăla.
cum să dau eu de aici? Să dau acolo sus. Cerc. Cred că ar intra alba în buzunar. Așa. Nu. Încercat, dar n-ai cum. Foarte, foarte proastă făpusă. Așa. Bun. Nu știu, nu vreau să fie foarte mult episodul. Și mai dau meciul ăsta și poate mai dăm încă unul, depinde cât durează. Și ar putea să o bage, mă, pe asta, iar de țări că bage acolo așa. Nu cred că o să poate să o bage acolo, mă gândesc că nu poate. Nu. Da, o bagă pe aia galben. Așa. M-am băgat două. Și măcar am băgat și de mea. Așa. Vreau să te cu manta, mă gândesc, nu? Așa. Așa și pe aia acolo, cred că. Și ăștia. Cum cred că vreau să bage acolo sus. Și cred că mă bate. Nu? Da. Da, m-am văzut. Hai mai băgăm un meci, că o foarte, foarte scurt asta. Așa. Tot unul pe 5000. Deci ne batem cu maimuța, ok? Hai. Dăm la maxim. Punem oare efect. Hai. Hai punem efect dreapta. Am băgat una. Am băgat două. Bun, au intrat două. Pe ăla că se învârte. Că uitați atent să vedem. Lăsăm cu solile, deci bag pe asta aici. S-a oprit, ok? Așa. O să se întoarcă. Așa. Nu, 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 nu. Mamă, la limită era să intre. La limită. Era să intre pe joc. Încet. Așa. Pe de stânga. Așa. Bun. Bag pe asta de aici. Așa. Băgăm. Așa. Ia să dau efect. Așa. Vai, cum era să intre aia. Și acum zicem că mai am pe asta și cu asta încă 3 bile. Mai așa. Nu a intrat. Așa aproape era să intre. Of. Era fain dacă intra acolo. Foarte, foarte fain era. Și bun. Era foarte bine să intre acolo. Aproape să mi-o bagi pe a mea. Așa, hai să pe asta acolo jos, dreapta. Am încercat. N-am reușit.
No, deci ne-am cam la bătaie, pe cam acesta a fost și episodul. Nu uitați să dați și voi acolo un like, eu am fost Miguel, la revedere!